Hai, mai joacă-te cu el, să mai râdă. Joacă-te, fată. Hai, mami, ia, lasă-mă în brațe. Haide! Păi ridică-te în sus cu el. Mamă, da urât ești. Ia pe asta. Ia pe asta. Haide, mă, uitați-vă la mami. Darius. Edi. Liță. Nu, că acum vă filmez, după aia te uiți. Hai, ridică-ți pe Darius de acolo și ia-l în brațe. Păi nu doar de o mână, ia-l de-am spate, așa. Nu o vrea pe aia, e repede, na. Dă-i-o, mami.